Să fiu tare ca și-o piatră, să fiu tare ca și-o piatră, să mă spar și eu în patru, am mă spar și eu în patru. Da, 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 da. Nu știu cine, o știu cine, afacerea mea de bine. Nu știu cine, o știu cine. Se va cu saxofonul ceva frumos sau ce spune. Oprători, să facă cu saxofonul. Lasă-mă să fac una frumoasă cu saxofonul și fac, da? Câte vrut, 5 minute, lasă-mă să fac și damplau. Așa, petrișoare.